Maxim, mămică. Nu. Na. Na. Fac, mămică, fac. Nu. Te-ai pus tamam pe umbra ta vin pe dânsul. Hai, jumate în gură, jumate. A spus umbra ta vin tamam pe dânsul. Na. Dați gulița. Ups! Mamică, ce te faci tu bardac aici? Te ia să schidă, mamică. Te nu-i țoți ca să o puci tu așa. Na, na, na. Încet solo, mamică, încet solo, cum ți-o fur nimeni, na. Ce-ai văzut acum? Ce-ai văzut, mamică, acum ca să te uiți? Da. Mamică, ți-a mâncat ori te juca, mamică, ei? Scumpa, ți-a mâncat ori te juca, mamică, ei? Bă. Spune tată să o filmeze și pe mâna, nu numai pe el. Da. Mamică a făcut cam prea mult casă, mamică. Cam prea mult casă a făcut, mamica. Nu e casă. O să mănânc, mamica, e bun. Asta, молодец. Na. Încă. Să nu împing lingura în gură, nu mănânc. Na. Na, na. Cred, ești muzurit, mămică, ca puțelul ești, ca un puțel ești. Na. Unde te duci, mămică? Nu mi-a pus, mămică, s-a cred că ți-ai grosul, mai știu, mămică, ești un puțel, mămică, un puțel o să ești. Maxim, ca la mămică e puțel. Na. Păi, mămică, nu lupt la foc, nu? Na. Îngo, e bună, sa, mămică, îngo. Tu spui, mămică, că e bună, sa? Busoală, sa, mămică? Na. Mămică, tu nu găi, mămică, că de-i spap, scumpa. Na. Na. Nici mă cuvântați. Băiete. M-am băiete. Mămică, tot voia să ies, mămică, da? Da, mămică. О, мамика, ты смонать, мамика, это тут есть. И футбольцы есть, ты тут есть, мамик. Джимать мыныг, джимать тут есть. Да ну я осательный, ты с ним вацем, да, ему? Мамика, как мы так не жалеешь, похоже. Ei, ți-mă zic, nu ți-am mâncare. Cât racnei, pe cât nu ți-am mâncat ți-ai. Așa e racnit, vrei mâncare și na. Cel nastoiaschi tu ești la mămica. Ga. Ga. Tu ești la mămica un puțel, Maximca? Un puțel ești, mămica? Tu vrei vorbă, știi? Vrei vorbă, mămica, tu. Na. Bă.
Pap, mămic, na, pap. Și mămica a văzut acolo scumpă. Ți dau eu, ți dau eu, ți dau eu, te-ți volb eu, te-ți volb eu la mămica. Te-ți volb, mămică, e eu. Te-ți eu-ți volb. Na. Las fuga ție, te ești pap. Las că ai când fugită, noaptea ai când fugită. Adică filmează acolo și te eu nu mă muc acasă. Nu ucide, n-ai hodinul, îți vai și când sugi tăți tot așa, tăți farmă. Na, cielo. Stai, Maximka, mamica, stai, греть, мамика. Греть, мамика. Тоже моя пальто, Ты completo. Mamic, tu mănânc, las vorba-ți fuga, las să-ți mănânc, cât timp îți mamica. Bateria e rad, da? Jumătate. Și ați zval, pe n-ați zval. Ce? Migăiești, n-ați zval? Nu. Migăiești pentru că nu știu cum să Dar ce, mamica, tu tot găiești? Ce găiești acum, mamica? Ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat, mamica? Își întinde mâna cu rând și dă-mi pietcă de el. Tăt eu-s volb, vai, eu să mă țel de tot gata volb. Tăt fug eu gata, da. Unde te duci tu, mamica? Unde te duci? Unde te duci, mamica? Unde urci tu la fug, gata? Țiehliu, scumpă. Tu mănânci, eu nu mănânci. Mamica s-a făcut la casă. Încă primul tot a făcut aici acasă. Nu știu tot mâine și eu nu pot Nu mai mânca. dau tot. Mult tot. Eu sunt umflat, eu am zis mai mult lapte se pune. Eu sunt umflat, mamica nu are părat și le-a făcut mâncare, da. Ce, mamica-i? Hai, faci gurița? Am? Eu fugiu, tăți farmă, tăt mă frână, tăți, na. Ții. Cați gulița, hai, cați. Eu vreau să mănânci, să fug și să grească tătodată. Tătodată vreau eu, na. Dar gura tot o crește. Na, hai, cați cu ea, hai. Ești din palți roșii. Ce eu, ce nu văd, te. Când fui, te vei.